Eu sunt Mihai, iar în ultimul an am început să călătoresc cu motocicleta pentru a descoperi frumusețile acestei minunate țări. Deoarece iubesc natura și drumețiile, am decis ca pe lângă motociclism să învăț diferite tehnici de supraviețuire în natură și practic tot ceea ce este legat de acest domeniu. Recent am cumpărat un teren înconjurat de păduri pe care vreau să îl transform într-un loc de poveste, să adopt un stil de viață sănătos, independent și ecologic. Am creat acest canal de YouTube pentru a vă împărtăși aventurile mele prin această lume minunată și plină de farme. Să înceapă aventura! În episodul de astăzi m-am gândit să merg într-o pădure oarecare și să gătesc un mic dejun delicios. Prepararea unei mâncări în pădure folosindu-te de elementele naturale din jurul tău te face pentru o clipă să simți că trăiești cu adevărat. Dar stați, haideți să mă opresc aici, vă las să vă convingeți singuri în minutele care urmează. După cum ați putut observa, mă aflu într-o pădure și caut un loc de campare pentru că astăzi vreau să iau micul dejun în natură, în sălbăticie, înconjurat de copaci. M-am gândit să fac o omletă delicioasă și tot acest proces de pregătire a mâncării și a ceaiului să fie făcut într-un stil, nu știu, mai apropiat de natură, într-un stil bushcraft. Este o dimineață superbă de primăvară, chiar dacă suntem în februarie. Astăzi s-au anunțat 14 grade și va fi foarte, foarte plăcut de stat în natură și de a te bucura de viața din jurul tău. Vreau să cobor această vale, să o străbat și să ajung pe acel deal. Nu știu dacă se vede în cameră, dar este o vale destul de abruptă. Dar încet, încet o voi coborî și nu cred că va fi niciun fel de problemă. Uitați-vă câte crengi groase, câți copaci sunt căzuți la pământ. Cred că acestea sunt efectele furtunii de acum câteva zile. Pentru că aici a bătut vântul foarte, foarte tare. Nu este indicat să mergem în pădure atunci când bate vântul sau când este o furtună, pentru că oricând se poate rupe o creangă groasă, un copac. Fiind o pădure bătrână, este destul de periculos să te plimbi când bate vântul. Că am reușit să cobor.
Dați acolo pe acel deal vreau să ajung să campez. Am destule lemne și cioate pentru a face un foc mic de tabără. Uitați-vă la copacul ăsta gros cum s-a rupt. Cred că are ceva luni de când a căzut. Este putred, este complet putred. Ia uitați-vă aici. Ideea e să fac o groapă în care să pot face focul, neavând pietre aici în pădure. Trebuie să protejez cumva frunzele, nu vreau să le dau foc și de aceea va trebui să fac o mică groapă în pământ.
Am făcut un sistem de prindere a ceainicului pentru a încălzi apa. Un sistem simplu, în stil bushcraft. Superb, arată bine. Sincer să vă spun, nu credeam că se aprinde așa repede, pentru că lemnele sunt destul de umede, atmosfera e umedă, a plouat până de curând, dar se pare că am avut noroc, s-a aprins. Gata, cam așa arată.
Pentru mine, ieșirea de astăzi a fost de-a dreptul magică. Am simțit că trăiesc cu adevărat. Aceste momente unice m-au făcut să-mi dau seama că, de cele mai multe ori, viața simplă este de fapt cea care îți oferă acele amintiri plăcute. Amintiri pe care nu le vei uita niciodată. De ce? Pentru că ai trăit. Și cam asta a fost pentru astăzi. Sper că v-a plăcut acest video și această ieșire în natură nemaipomenită. Pentru mine, acest mic dejun a fost unul dintre cel mai bun și cel mai gustos mic dejun pe care l-am savurat de când mă știu eu. Pentru că, nu știu, o fi din cauza aerului, din cauza pădurii, din cauza naturii, probabil. Dar m-am simțit foarte bine aici, foarte bine. Data viitoare vreau să vin cu cortul, vreau să-mi cumpăr un cort, un sac de dormit și să campez peste noapte. Apropo, dacă vreți să-mi recomandați un cort și un sac de dormit, puteți scrie în comentariu, pentru că am nevoie de așa ceva. Vreau să-mi iau un sac de dormit de 3 anotimpuri, un cort la fel, și să merg în cât mai multe aventuri și să am cât mai multe ieșiri. Acum vine primăvara, se încălzește, voi ieși și cu motocicleta, voi merge să descoper locuri noi, trasee de poveste din această țară frumoasă. Și va fi un an destul de interesant și de frumos, sper. Dar cred că va fi foarte, foarte frumos. Până data viitoare, aveți mare grijă de voi, să-mi dați un like, să vă abonați mai jos, să comentați și noi ne vom vedea cât de curând într-un nou episod și într-o nouă aventură.